Salutare tuturor! Răzvan și bine v-am regăsit la un nou episod din acest parcurs. Island n-a reușit încă să-l termin, pentru că da, ăsta e episodul cu numărul 2. Levelul ăsta se intitulează 30 sau 40 jumps. 30 sau 40 jumpuri! Dacă auziți o muzică pe fundal, dar s-ar putea să auziți, s-ar putea să nu. Pentru că maybe se aude, dar poate nu se aude pe filmare, pentru că e încet muzica dată. Să nu băgați în seamă dacă auziți așa o muzică. O muzică pula așa numai. Odată film, apropo, v-am să spun să nu ați văzut, să nu video ăla în care și vecinul dădea cu bormașina, deci s-auzea în tot bloc. Cum dădea la cu bormașina, cred că s-auzea mare. S-auzea așa de tare, zici că e bormașina industrială. Știu că cam trișez la... Da, pe mine mă văd de fiecare dată tot dintr-un singur loc, de la începutul mapei. Și cine merge de la începutul mapei? LOL, ce interesant asta! O căsuță într-o ciupercă! Ce frumos! Print screen. Trebuie să fac o poză la asta. Stai așa, stați puțin. Deschide asta. Foto. Ce să fac o poză? Super. Să fac o poză. Foto. Dar ce s-a întâmplat de poză? Ce fain. Să nu zici că am terminat mapa. Să-mi zici. Eu film. Pentru că, da, filmez de 2 minute. Ce aici? În ce stai ascuns cu să vin. Da, slab chest. Pentru că atât de puțin mi-o luat în partea asta din mapă, atunci ne vom arunca prima dată în voi, ne vom pune vom șterge mapa acum și restul o să facem Minecraft. Sau știi ce, lasă, opresc video ăsta aici și ăsta o să fie cel mai scurt de 3 minute de 34, pentru că am terminat mapa deja. Da. Cam tot să fiți cu acest episod. Dacă v-a plăcut, o să apăsați like. Eu am fost Ezvan. Ba nu, n-am fost. Mereu spune așa. Noi ne vedem data viitoare. A, da, abonați-vă dacă n-ați făcut încă. Ba nu. Dați click, lasă-te. Ba nu. Și pe like, vă rog. Dați un like și un share pe Facebook. Ne vedem data viitoare, pa!